Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Multiplayer. Eu sunt Gabi și astăzi mă joc pe un server nou. O să mă joc la un server de asasini cu prietenul meu Wally007 și Mihai și punct. Ne ducem să intrăm pe aici, să bătem fraierii. O luăm pe aici, o luăm pe aici, o luăm pe aici, o luăm pe aici. Deci m-au murit. Sar pe aici. Da, scuzați-mă pentru pauză, am avut câteva dificultăți tehnice, n-am putut să fac nimic. Are 19 la viață. Ai, shit, ați văzut și dumneavoastră cum m-a omorit. M-a făcut praf, nu vine să cred. O să mă răzbun pe el, stați. Da, prima dată, doamnelor și domnilor, să-mi iau un iron de jos. Dar mi-ar trebui și mie niște bețe, doamnelor și domnilor, ca să-mi fac o sabie de iron, să nu mă mai omoare toți fraierii ăștia. Deci stați puțin, doamnelor și domnilor. O șop. Ce? Bă, tu nu faci nimic, mă, fraiere, mă. Bă, fraiere. A, stați. Am lag pentru că filmez, nu vă supărați. What the fuck, doamnelor și domnilor. Mamă, ăsta le perenină. DV Chaos. Bravo lui. What the fuck, o sabie indiscutibil. O să văd dacă pot să iau de jos. Doamnelor și domnilor, sper că vă place. Vreau să primesc cât mai multe like-uri, comentarii ca să mai fac filmulețe de genul ăsta. Stați puțin să-l omorim pe prostul ăsta că este fraier și fraier. Băule, l-am omorit, dar m-a omorit ăla. Stați puțin să văd cât armură. Doamne, domnule, vă rog să mă scuzați puțin, mă să-mi repar armura, că nu vreau să-mi pierd coiful, la mai pierd odată. Și chiar n-aș prea avea, dar nu știu de ce nu-l dau jos. Filmulețul ăsta o să-l fac de 10 minute. What the fuck, stați puțin. Iar pun 3, 2. 32. 4 iron-uri de-ăștia. Oho. O să-mi iau pantalonii. What the fuck? Nu știu ce se întâmplă. Eu le-am de valută, bă, dar bău sunt. Stați puțin să... Uitați cum se repară, deci dăm click. Și ea se repară. Scuzați că n-am stat să mi-l dau pe ăsta jos. What the fuck? De ce nu se dă jos? Îl pun aici și dau 3. Are lag din cauza filmării, eram sigur. Se repară, mi-l dă inugrar. Stați puțin ca să dau sonor să auziți și dumneavoastră. Opțiuni, setări. Am dat bău, sunt alternat. Ăsta. Așa, poate o să vă placă și dumneavoastră și auziți mai bine. Acum mă duc, stați să pun ăsta pe mine, da, apăs click dreapta. Și da, puteți să-mi dați mai multe comentarii să joc serii ca să joc și eu Hunger Games, dacă vă place Hunger Games-ul. Ai, shit, m-au murit. Da, o să joc și Hunger Games doar dacă dați like acum și abonare. Deci, intru la opțiuni, puțin, normal. Când de vedere îl dau pe 100, quick prot și gata. Nu știu, stați puțin, doamne și domnul, să bag pauză la filmare și o să revenim într-un scurt timp. Deci am început din nou, am pus să văd cât am făcut din filmare, sper că nu v-a supărat pe mine. Hai să ne urcăm pe aici. What the fuck, stați puțin, doamne și domnilor, că vreau să-l bat pe acest idiot. Hai mă, coboară jos, bă, pișețelule, bă. Pișețelul, mamă, cum i-a dat. Stați, doamne și domnilor, mi-am pierdut. Nu joc așa de bine, dar uite, stați puțin. Pagina de asasin o bag aici. Să fie mai ușor, pang, 2, 3, 4. Cum mai intru aici, doamne? Am lag pentru că filmez, nu vă speriați. O să iau pe aici. E bou ăla, cred că o să mă omoare iar, sunt sigur. Sper să nu mă criticați prea mult. N-aș prea vrea să mă criticați prea mult, sunt nou pe YouTube.
Lăsați, doamne și domnilor, o să caut pe aici mai multe chesturi, pentru că aici... What the fuck, l-ați văzut? Ăsta m-a omorât pe mine. Bă, unde pleci, bă, difuzor, bă, difuzor, beat, bă. Are lag, are hack. Eram sigur, mi-au căzut, da? Stați puțin, doamne și domnilor, ca să mai iau un lingou de aur. Cred că de jos se ia. Stați puțin. Da, sunt alături de Wally007, este lângă mine. Spune salut, Wally. Salutare, sunt Wally007 sau mă mai puteți ști ca logo Minecraft, Benjat. Deci uite, i-am dat, acum eu i-am dat bonus să intrați și pe site-ul lui să vedeți și a postat. Sper că vă place. Și acum stați puțin că acum trebuie să dau să mai cumpăr. Stați puțin că trebuie să fac ceva de aici. Iau cărbunii. Deci banker. Da, uite, stați să iau iron. Stați puțin să-l pun. O să postez și o filmare în curând. Da, vedeți că face și el ceva pe aici. Deci acum am două în chest, am unul la mine și ne ducem jos să ne bătem. What the fuck, a explodat ceva acolo. Du-te, amice. O să fac episoadele mai lungi, dar de fapt mă las acum doar să filmez de 10 minute. O să văd eu de ce. Și o să fac episoadele mai lungi de 32 de minute. Și nu o să fac numai gameplay-uri din acestea. Ați văzut că am început o serie de parcurs. O să încep o serie de Smite. Wow, ați văzut? Am luat 6 cărbuni și acum omoară ăla. Eram sigur. Să țin că o să... Uitați, nu mi-au căzut. Am talent, ce să zic. Doamne și domnilor. What the fuck, doamne și domnilor, aproape mi se distrugea coiful, n-am văzut, îmi pare rău. Doamne și domnilor, după aia o să intru pe alt server la Sky PvP. Acum stați, doamne și domnilor, să repar armura. Că vreau să o am bună. Să nu dă unul să mi-o distrugă și după aia să ia greu ăștia. Deci o să revin pe celălalt server la Sky PvP. O să ne întoarcem după o scurtă pauză. Bună ziua, eu am fost aici pentru că celălalt server n-a mers, dar are și acesta un Sky PvP. Uitați aici ce șmecher, dau cu tunul. Tunul. Sper că îmi place. Acum o să mergem la Sky PvP, dar sper să fie Sky PvP-ul cum a fost și celălalt. Deci nu vă stai că ne uităm pe busolă. Deci am creativ, survival games, kit PvP, Sky PvP, uitați-l. Cred că a apărut nou, că am mai jucat pe el și n-am mai văzut. What the fuck, uitați ce șmechere. Papuci de războinic eșantat, sabie de lemn eșantată, mamă ce tare. Și acum va trebui să coborim jos, da, coborim jos să ne bătem. What the fuck, pe celălalt server, vă spun eu, doamne și domnilor, că n-apărea deloc așa, pe celălalt server dumneavoastră ce-mi dădea. Veneau toți full diamond, mă omoreau. Deci veneau toți full diamond, mai full diamond, mă omoreau, n-aveam ce să fac. Că veneau toți și mă omoreau. Deci ce dai? Sabie de diamond. Uitați, deci m-am făcut cu sabie de diamond, dar nu e șantată. Acum voi sta pe aici și dacă vine unul omor. Uitați, l-ați văzut? Eu o să încerc să-l omor, avea numai sabie de diamond. Deci am omorit un omor strict, 1 morți, 0, n-am murit de niciodată. Deci am viața plină. Sper că vă place cum filmez. Stați puțin, o să revenim după... Am revenit și acum trebuie să mai vin aceea să-i omor. Nu m-aș duce jos. Deci stai puțin să mă duc, doamne și domnilor, mă duc jos. Să văd... Uitați, am făcut jos, doamne și domnilor. Și acum putea să vină unul. Stai, doamne și domnilor. Stai, doamne și domnilor, că toți au săbit de diamond. L-ați văzut? Doamne și domnilor, vorbesc ăștia de pe mine și mă enervează. Blugi de magician. Dar nu o să iau pe mine. O să rămân cu armura mea care o am. Că nu vreau să fiu... Stați puțin, doamne și domnilor, că o arunc. Deci arunc. Nu pot să arunc. What the fuck, shit. Wow, da, doamne și domnilor, o să folosesc mai mult sabia de diamond. Stați puțin, doamne și domnilor, să le pun în chest. În ender chest. Le împac ăștia. Le împacă. Doamne și domnilor, și o să... Gata, s-a terminat episodul de azi și o să ne revedem în